Ce faci, Talapan? Nu mai dorm la noapte. Dar cum te numesc pe tine băieții? Cum te cheamă pe tine băieții în lumea asta? În lumea asta? Julianu, Gema. Cum? Gema? Gema. Dar ți-ai luat bicicletă? Nu mai alu Nicu Făgăraș. Mă duc până la Făgăraș cu ea. Îmi dai voi? La Nicu Făgăraș, acolo lângă Pionta, stai mă? Curtatoni 87. La Curtatoni, păi și eu Lângă stau. spitalul din Păi și eu stau tot acolo, la spitalul ăla unde ții locul. Păi știu că și mai tot acolo stă. Uitați să-l vedeți mai aproape, el este Julian de la Râmnicu Sărat. Da. Așa. Alias Elvis Presley. Acum are și să duce și niște Adidas. De unde ți-ai Adidas și? De la... Nu Curtatoni, m-am zăpăcit. Nu Curtatoni, stai mă, m-am zăpăcit. Santa Agustinu scrie acolo. Așa. Dar cum se numesc Adidas? Ce firmă? Nike, Puma, Fila, Kappa, așa. Adidas. Așa. Și cam tot. Când încep munca Talapan? 10 august. Pe 10 august? Dacă mă cheamă ăștia. Dacă te cheamă, dacă nu te cheamă, dar ce bei acolo? Că nu se vede. Uite, ai și telefon, Talapan. Unde? Eu de la aici, nu știam că i-am eu. Nu știe că e a tău? Mă, dar ți dor de România? Ce să mi dor de România? Gagica ta ce mai faci? Mai ai alunică? Care? Alunică, mai ai? Am 100. 100 de alunici ai? Mă, dar cui mă ăsta? Cred că e al lui, băiat. Știi cum îl cheamă pe băiatul? Da, am uitat. Păi da, sau ai uitat? Am uitat, mă! Mă, de-aia zâmbește că-ți fac o fotografie, hai. Mă, că derulezi. Zâmbește. Hai, zâmbește, mă. Uite, mă, la mine. Ți-am dat sucuri degeaba? Păi dă-i blițul roșu. Dar tu ești Nicușor de la Râmnicu Sărat, nu? Nicu. Da, cum? Auzi sandalea. Te uiți după ciordit. După ciordit ești la pant în Italia? A? El e prietenul tău, Cătălin, nu? Cătălin îl cheamă, am uitat cum. Așa, Cătălin de la Râmnicu Sărat. Da, din zona Așa. Nu din zona Pod, din Bălești, ești? Din zona Pod, Talapan. Da. Da. Tu n-ai fost în zona Pod? Da, ești tu bani ceva? La tine? Acum? Un franc, da. Un franc n-ai? Dar aici să zici euro, Talapan. Da, euro, da, tot franc. Tot franc? Tutto bene, Iulică? Tutto la posto, nu bine, așa. Tutto a posto? Da, tutto a posto. Da mangiare? Qualcosa? Qualcosa, ce qualcosa? Niente? Qualcosa Ma te non mangi? Mangi bine. Mangi bine? Dar tu vorbești și majima, nu? Da. Ai, bun atunci. Vezi că aici o să te vadă o grămadă de lume. O să te dau pe internet, Talapan. Da, o n-ai decât, poți să dai de acum. Dar nu te super dacă o dau, nu? Da. Păi dar vezi că te audi neagră și cu albă, care ai zis tu. Neagra? Las că treci, se mai freacă cu ciolanul. Măi, Talapane, te audi, mă. Las că-i treci. Mă, o să te vadă pe internet, Talapan, o să te vadă ciolan. Doru, nu-i transmiți nimic lui Doru, să te vadă de aici, din Italia? No. Ai, cu jumătate de gură, așa, cu jumătate de gură. Cu jumătate din urmă. Cu jumătate din urmă? Da, cum lucra. Cum lucrai tu la el, a? Da, cu jumătate din urmă. Dar mai ții minte când te-au oprit carabinieri la Bucini? La Bucini? Da. Atunci, când ne-a dat jos din tren. Mai ții minte? Ne-a dat pe noi? Când te-am luat la muncă atunci la Firenze, la stadion. Să ne ia bile. Ne ia după tine și ăsta cum îl cheamă, care a mers cu trenul, s-a dus singur. Dar doamna asta e prietena ta? Da. Da? O iubești? Da, mult. Să-l spune, Da, ti amo. Cum? Ti amo. Te amo? Că papa de cu baba. Dar tu ai pulă? Are ea? Tu nu ai pulă? Am, vedea și are... Cât de mare o ai? Cât are ea gaura de mare? Cât are ea gaura de mare? Cât are gaura de mare prin capul? Nu la cățea, la câini. La câine? Nu la cățea, mă, la câini. Da, bă. Mă, dar ori mai ai dinți? Ia zâmbește, arată dinții la cameră. Da, mă, am dinți. Ăsta e viitorul Talapan de la Râmnicu Sărat, o să-l întreagă pe Nicușor de la Brăila. Pe cine? Pe Nicușor de la Brăila. Care Nicu, mă, că nu-i nicio Nicu la Brăila mai zăpăcit, tu ai tu cu unul Nicu, cred că. Mă, dar cu dragostea cum mă duci, mă? Acum hai că am vorbit de toate. Cu dragoste. Ușor că te neci. Nu mă nec, mă. Ia zi, cu dragostea cum mă duci? Stai și tu, mă, la nivel. Du-te acolo așa ca să te vadă mai bine la nivel, cameră. mă. Du-te acolo că aici bate soare și nu se te mai vede bine. Nu bate, mă, câte soare e după clădirea lui Mr. B. Mr. Bean? Cine e Mr. Bean? Că nu-l știi tu. Uite, vine o fată. Nu vrei să vorbești cu ea? Ia uite ce fată frumoasă. Da, Uitați, Bela. asta e prietena lui. Uitați. Zici tu ceau, Talapane. Dacă nu o cunosc.
Păi cum, dar trebuie să o, așa, cum vrei să o cunoști? Nu trebuie să-i zici ceau, ceva? Ușor, că te neci. Îți mai ia una? Mai bei una? Nu pot să mai scriu acolo. Trebuie să scrii? Da, Dar știi să scrii? Da, pot să. Mă, dar în ce an ești născut? 1, 7, 7, 7. Cât, mă? Nu, m-am zăpărit. Ce făceam? În ce an ești M-am născut? încurcat, m-am încurcat. Ia zi, în ce an ești născut? 1, 7, 1, 9. 1790, cum ai zis, mă? Ia zi pe românești. Te gândești acum? 1977. 1977. Da. Așa, să zici 1977. Sete. Așa. Și... A, mă, nu mai filma că dă ăștia, gata, bă, se ca treabă. Pe ce dată ești născut? 1, 1/9, 1/9. Și cum te numești? Numele de familie? Scrie Nicu Făgăraș acolo. Nicu Făgăraș? Da, da. E Așa. bicicleta lui, nu e a mea. Bine, mâine să vii să te arăt pe internet, da? Da, mă? Lasă-mă cheia acolo, că de-a mea. Lasă-mă cheia, bă, tu ești nebun la casă, dă-mă încoace, dă-mă cheia încoace. Dă-mă cheia încoace, tu ești nebun, ia uite ciorditorul. Dar ce faci? Îl dăm pe YouTube, pe Talapana. Dar tot agitat așa a rămas, mă? Eu? Dar Hai. ce mă, tu nu ești agitat? Hai, salută la camera aici, așa? Salută la camera. Hai, mă, arată cu mâna. Uite, mi-a stricat, mă. Ce treabă le-ai făcut, Ăsta e mă, vehiculul lui. Bă, mi-ai stricat, eu merg cu bicicleta, bă. Mă, salut aici, arată cu mâna la Da, cameră. pa. Arată ceau. cu mâna la cameră. Hai, mă, că nu-i camera aceea. Arată cu mâna la cameră și după aia ți arăt Da, ce te-am ceau, filmat. ceau. Hai, arată cu mâna. Ceau. Ceau. Cu mâna, pa. Noapte bună. Bună dimineața. Da, ne